La mulți ani, dragii mei, pentru ultima dată în 2022, când vreau să vă transmit ultimul meu gând butâlc din acest an. Dragilor, am intrat în ultimele ore în numărătoarea inversă, pentru că cu fiecare oră care trece ne apropiem tot mai mult de necunoscut. Și acest necunoscut este ca o carte cu fiile albe care așteaptă să fie umplute de fiecare dintre noi. Așa cum vom gândi, vom face, vom simți, vom acționa și cu experiențele noastre de viață prin care vom trece. Indiferent care este starea voastră de spirit din acest moment, vă îndemn să treceți în noul an iertându-vă. Indiferent cât de supărați sunteți pe voi, pentru că ni se întâmplă tuturor să ne mai supărăm pe noi din anumite motive, că am greșit, că nu ne-am adus aminte, că am făcut nu știu cum și trebuia să facem altfel. Dragilor, indiferent ce considerați, credeți voi că ați greșit, iertați-vă. Indiferent cu ce și cine v-a greșit în acest an 2022, iertați-i. Trimiteți-le iertarea voastră, iubirea voastră, bunăvoința voastră și trimiteți-vă și vouă și spuneți-vă: eu aleg să mă iert, să mă respect, să mă iubesc exact așa cum sunt și aleg să iert și pe ceilalți care cred eu că mi-au greșit sub o formă sau alta. Și, dragilor, ultimul cuvânt cu care să treceți în 2023, deci ultimul cuvânt înainte de miezul nopții, în mintea voastră să fie recunoștință pentru tot acest 2022, un an cu bune, cu provocări de tot felul, care ne-a făcut mai puternici, mai înțelepți, poate pe unii, mai puternici pe alții. Recunoștință, dragilor! Mulțumesc, Doamne, pentru anul pe care tocmai o să-l las în urmă și pentru anul pe care îl îmbrățișez. Vă sărut, vă îmbrățișez, la mulți ani, dragii mei, să fiți sănătoși, mai înțelepți, mai buni, mai iubitori și cu mai multă credință. Să ne fie de folos. Doamne ajută!